poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Am văzut lumina cea adevărată, am primit Duhul cel ceresc, am aflat credința cea adevărată, nedespărțite sfinte trăim închinându-ne, că aceasta ne-a mântuit pe noi. Întotdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Gurile noastre de lauda ta, Doamne, ca să lăudăm slava ta, că ne-ai învrednicit pe noi a ne împărtăși cu sfintele dumnezeiești, vecele fără de moarte, prea curatele, prea cinstitele și de viață făcătoarele tale taine. Întărește-ne pe noi într-o sfințenia ta, toată ziua să ne învățăm dreptatea ta. Aliluia, aliluia, aliluia. Drept sprinind dumnezeieștile, sfintele preacuratele, nemuritoarele, cireștile de viață, înfrijătoarele Hristos taine, cu vrednicie să-i mulțumim Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, cerând pe noi înșine și unii pe alții. Și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că Tu e sfințirea noastră și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! În pace să ieșim! Binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc întru Tine, mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Plinătatea bisericii Tale o păzește, sfințește-i pe cei ce iubesc frumusețea casei Tale, Tu pe aceștia răsplătește preamărindu-i cu dumnezeiasca Ta putere și nu ne lăsa pe noi cei ce nădăjduim întru Tine. Pace lumii Tale dăruiește, bisericilor Tale, preoților și întregului Tău popor, că toată darea cea bună și tot darul desăvârșit de sus este, pogorând de la Tine, Părintele Luminilor. Și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în viață. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în viață. De acum și până în viață. Iubiți credincioși, acum